Câteva răspunsuri la întrebarea Vechiul Noul Testament. Okay, so here's a really simple one. Un răspuns simplu. Old Testament, there's someone coming. Vechiul Testament, urmează cineva să vină. Matthew, Mark, Luke, and John. Here he is. Evangheliile, Matei, Marcu, Luca și Ioan, iată-l. Acts and the rest of the New Testament, and here are his people. Iar Faptele Apostolilor până la sfârșit, uite-i oamenii lui. Okay, that's a really simple answer, but I like it a lot. E un răspuns destul de simplu, dar care îmi place foarte mult. Outside of În afară de cel că Vechiul Testament e mai vechi decât Noul Testament. Okay, there's also a really good verse in the Bible, in the New Testament, tells us the difference between the Old and the New Testament. Există de asemenea un verset în Noul Testament care vorbește despre diferențele dintre Vechiul Testament și Noul Testament. And Yulin will buy you a steak dinner if you know the verse. Și eu vă voi cumpăra o friptură dacă știți versetul. Anyone? Că evrei, altceva nu-mi imaginez. Anyone? Hebrews. It has to be in Hebrews. Did you see? No, I didn't. It I told it before. Yeah. It's in Hebrews 1. The first Evrei, verse. capitolul 1. 1:1 and 1:2. If you want to know the difference between the Old Testament and the New Testament, Hebrews 1:1 and 2. Ștefan o să ne citească Evrei 1 de la 1 la 2. După ce a vorbit în vechime părinților noștri prin proroci, în multe rânduri și în multe tipuri, Dumnezeu, la sfârșitul acestor zile, ne-a vorbit prin Fiul, pe care l-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor, prin care a făcut și veacurile. Okay, so that's the Hebrew writer saying, you want to know the difference between the Old and the New Testament? It's this. Acolo este autorul cărții Evrei care spune: vrei să știi diferența între Vechiul Testament și Noul Testament? Este următoarea. This is how God used to speak to us. În felul acesta Dumnezeu obișnuia să ne vorbească. And this is how he does now. Iar așa ne vorbește acum. Yep. So that's a simple answer. Un răspuns simplu. Okay, open in your book to page 14 and we're going to start there. Okay. Deschideți în cărțile voastre la pagina 14, vom începe de acolo. Now, those of you that have been in classes I've taught before, you'll probably remember that I don't use the book a lot. Okay? Cum? Right? Aceia dintre voi care mă cunoașteți, probabil știți că de obicei nu prea folosesc manualul. Okay. For the Old and the New Testament, I use the book a lot. I like the book a lot for this. Dar pentru cursul acesta, atât Vechiul Testament cât și Noul Testament, folosesc cartea foarte mult pentru că îmi place foarte mult. So we're literally going to go step by step through this, and I'm going to point things out as we're going. Vom merge în mod în evidență unele dintre ele. Okay, so one of the things that we'll talk about is how we got the New Testament. Unul dintre lucrurile care le vom discuta în Noul Testament. And I want to remind you, those of you that were here for book 5 when we did systematic theology. Iar vreau să vă amintesc acelor dintre voi care ați făcut cu mine cartea 5, teologie sistematică. Okay, I have a really good handout on how we got the entire Bible. V-am dat o foaie la toți despre cum am primit întreaga Biblie. And so I'm going to ask Philip to put that up so that y'all can have it again, because that was back then, it'll just be a duplicate of that. O să zic lui Filip să o pună din nou pe ecran pentru că n-a adus-o acum în format fizic, dar ca să o vedeți. But here are the big points if you're looking on page 14. Dar dacă ne uităm la pagina 14, vedem punctele principale. Okay, so written over about 50 years. A fost scris de-a lungul unei perioade de aproximativ 50 de ani. And the first book is written about 12 years after Jesus' death. Prima carte este scrisă în aproximativ 12 ani după moartea Domnului Iisus. Written by at least 8 people. A fost scris de cel puțin 8 autori. Does anybody know why we say at least? Again, bonus points on this. Hebrews, right? Datorită cărții Evrei spunem cel puțin. Nu spunem cu exactitate. Okay, so 27 books in total. 27 de cărți în totalitate. It's written in common Greek, or this is also called Koine Greek. Okay. A fost scrisă în greaca comună. Do any of y'all study classic Greek? Ați studiat careva greaca clasică? Okay, it's a little bit different. So e un pic diferită. Okay.
The big points are, though, is that we have over 5,000 manuscripts, meaning copies of the New Testament in existence now. Marea diferență este că în momentul de față avem peste 5.000 de manuscrise sau copii care le avem acum despre Noul Testament, de Noul Testament. And this is where I'll refer you to the handout that Philip's going to make available to you again about how unique that is, 5,000 manuscripts versus any other document. Și de aceea o să-l rog pe Filip să vă aducă acea foaie care spune de ce Noul Testament e unic față de orice alt manuscris din vechime. Okay, so if you look at the point that says by 397 AD, I want to talk about that. Punctul unde spune în 397 Okay. după Hristos, vreau să vorbesc despre asta. So how did they decide it's these 27 books and not other books also? Vreau să vorbesc despre cum de-au decis că sunt aceste 27 de cărți pe care le avem acum și de ce nu și altele. This really happened at another church meeting that was before this in 345. Okay. 345 de fapt a fost o întâlnire la o biserică unde se decisese atunci de ce sunt 27 de cărți. Okay, and the questions they asked were just a few, right? Întrebările pe care ei le-au pus au fost câteva. Are we sure we know who the author is? Știm sigur cine este autorul? Prima întrebare. Are we sure that that author knew Jesus? Suntem siguri că autorul acela îl cunoștea pe Iisus? And have these letters that have been written, have they been passed around by all the churches, meaning that all of the churches generally accept that, yes, this is indeed written by someone we know and is a good book? Și scrisorile acestea au călătorit destul pe la biserici încât ele să recunoască, să știe, da, asta a fost scris și este acceptat de noi și de cine a scris. So here's the weird part, though. Uitați care este partea interesantă. During that time, there wasn't a debate about Hebrews because evidently they all knew who the Hebrew writer was. În mod evident, în perioada aceea, toți au acceptat cartea Evrei pentru că ei știau în mod evident cine este autorul, îl cunoșteau pe autor. And so they didn't think we need to be explicit and tell everybody who wrote Hebrews so that we today could actually know who that is. Așa că ei n-au crezut de cuvință să fie expliciți cine este autorul cărții Evrei, pentru că ei știau, nu s-au gândit că vom avea noi nevoie să știm lucrul ăsta peste 2000 de ani. Okay, so it wasn't a debate for them, but it kind of is a debate for us now, which is Deci pentru ei nu era o dezbatere, dar este pentru noi astăzi. Okay, so then the Bible begins to be translated into other languages, right? Apoi Biblia devine tradusă și în alte limbi. So Latin was the first in the 3rd century. Latina a fost prima în care a fost tradusă în secolul III. Okay, and then in the 15th century, then we have copies of it being made by the Gutenberg press, meaning it was the first document that was mass-produced. Okay. În secolul 15 spune Noul Testament a fost copiat cu meticulozitate de scribi până la invenția tiparului de către Gutenberg din secolul 15. Okay, we got the first English Bible in 1611, the King James Bible. În 1611 am avut prima noastră Biblie în engleză. And then Martin Luther was real big on, he wanted to translate the Bible into German, right? Martin Luther a fost cel care a vrut să traducă Biblia în germană. Okay. And everyone got angry with him about that, right? Because they thought that the church at that time thought it should only be in Latin and the people shouldn't have access to the Bible. Toată lumea s-a mâniat pe el pentru că biserica de la momentul acela credea că Biblia trebuie să rămână doar în latină și că să nu aibă acces la oameni. Okay, but if you want to go more into that, again, see that handout. We have lectures for that previously. Spent an entire hour on this. Dacă vrei să știi mai multe, ia foaia aceea de la Filip și sunt ore de care putem discuta doar despre subiectul acesta. Okay, so top of page 15, I like this graph. La pagina 15 îmi place desenul de aici. Okay, so you have really a few different sections here. Aici avem câteva secțiuni, este împărțit diferit. So the first are called the Gospels.
right? Prima, bineînțeles, sunt Evangheliile. Matthew, Mark, Luke, and John. And Matthew, Mark, and Luke we call the synoptic gospels. Okay, we'll get to Sunt one. Evangheliile sinoptice și vom discuta mai târziu de ce. Okay. Matei, Marcu, Luca și Ioan. And then you have the book of Acts, which is really the history of the church. După aceea avem Cartea Faptele Apostolilor, care este de fapt istoria bisericii, da? Okay. Prezentată aici. And Acts was written by Luke. So Luke really was writing 2 letters to one person. Care Faptele Apostolilor a fost scrisă de Luca și de fapt dacă stăm să ne uităm, sunt 2 scrisori ale lui Luca scrise unei singure persoane. Okay. Evanghelia după Luca și Faptele Apostolilor. Things keep dying. Okay. And he was writing to this one guy. Bonus points for anybody who knows the guy's name. Cine știe cui a fost scris, cui scria Luca lucrurile? Who'd she say? Teofil. Oh, Theophilus? Okay. Yeah, that's it. All right. You get bonus points for, I don't know what for, but yes. Extra stickers. Yes, we'll get you an extra sticker. Okay. Yeah, so he's writing to this guy named Theophilus. All right. Îi scrie lui Teofil, da? Okay. Then you have all of the letters. Apoi avem celelalte scrisori, epistole, da? So the bulk of which are written by Paul. Majoritatea dintre ele au fost scrise de Pavel, după cum puteți vedea acolo. And so if you look at Romans all the way down through Thessalonians, those are written to churches. Dacă ne uităm la Romani până la Tesaloniceni, acele scrisori au fost scrise bisericilor, adresate unor biserici. And then Timothy, Titus, and Philemon are written to individuals. Iar Timotei, Tit și Filimon au fost scrise unor persoane individuale. Okay, and then you have Hebrews, James, Peter, John, and Jude are all written by those individual authors, whoever wrote Hebrews also. Iar apoi avem Evrei, Iacov, Petru, Ioan și Iuda, care, bineînțeles, știm cine le-a scris, cu excepția la Evrei. Okay, and then the final book, Revelation, written by John. Iar apoi ultima carte, profeție sau revelație, Apocalipsa, scrisă de Ioan. Okay, so how did we get from the Old Testament to, all right, now the New Testament starts, and we got a really good outline of the history there. Yeah. Cum am ajuns noi de la Vechiul Testament la Noul Testament și aici am văzut o schiță a istoriei. Okay, and if you're looking at this, you can write right next to this, if you wanted to. This is Daniel's statue. Okay. Dacă vom vorbi despre lucrurile acestea și dacă vrei să-ți scrieți lângă, este de fapt descrierea statuiei lui Daniel din profeția din Daniel capitolul 8, am impresia. So you remember go ahead, Sammy. Oh, I'm so glad you asked. I'm about to tell you. Okay, good. Mă bucur că ai întrebat pentru că sunt pe cale să-ți răspund. Okay, so Nebuchadnezzar has a dream that only Daniel can interpret. Right? Nebucadnețar, vă aduceți aminte, are un vis pe care numai Daniel a fost capabil să-l interpreteze. And in the dream he sees this big statue, and the statue has a head of gold. Vede în vis statuia aceasta mare cu un cap de aur. Chest and arms of silver. Din argint erau pieptul și brațele. Okay, legs of bronze. Picioarele din bronz. And then feet of iron and clay. Okay. Iar picioarele, tălpile, erau din fier amestecat cu lut, cu pământ. And then, so Daniel tells Nebuchadnezzar, these are the 4 kingdoms that are going to happen between now and when the Christ comes. Iar Daniel îi spune lui Nebucadnețar, acestea sunt cele 4 împărății din acest moment până la venirea Domnului Iisus. Okay, so the head of gold is the Babylonians. Capul de aur reprezintă poporul babilonian. The second is the Medo-Persian Empire, the chest. Al doilea sunt Imperiul Medo-Persan, pieptul și cu brațele. And then the legs are the Greek rule. Picioarele sunt Imperiul Grec. Okay, and then he puts the Hasmonean rule there. It's not really, and so it's really more the Roman rule that's pulling in on the last stage. Ultimul e domnia romană, da? Okay. And that last one is when Christ is born, the feet of iron and clay. Okay. Iar ultima sunt când ok, am sărit eu, de fapt era punctul 4, iar ultima este când s-a născut Domnul Iisus Hristos, domnia romană cu picioarele.
Okay, so those are really the periods of time that happened between when Daniel was talking and then all the way leading up to Jesus. Aceasta este perioada de timp dintre Daniel și până la venirea Domnului Iisus Hristos. Okay, so then on the next page, Iar apoi, următoarea pagină, we have really the time periods that are happening that describe what's going on in the New Testament. avem perioadele de timp din Noul Testament pe care le întâlnim în Noul Testament. Okay, so the Gospels are writing about what happened really during Jesus' ministry and his birth. Okay. Evangheliile, de fapt, ne vorbesc de la nașterea Domnului Iisus Hristos până la sfârșitul lucrării sale. Yeah. And so we know Jesus' birth is about 4 BC and then goes to 33 AD. Și știm că nașterea Domnului Iisus Hristos a fost aproximativ în anul 4 până în anul 33. Actually, let me correct myself. I'm sorry. I said Jesus' birth. I meant John the Baptist's birth is in 4 BC and then goes to 33 AD. De fapt, nașterea lui Ioan Botezătorul a avut loc în anul 4 și continuă până în anul 33. Okay, and so the Gospels really start with the birth of John and then they go all the way through Jesus' death and then his resurrection. Okay. Deci începe cu nașterea Domnului Iisus Hristos până la învierea Domnului Iisus Hristos, da, Evangheliile. Okay, and so you see in there specific instances about some of the things that happened during the life of Christ that you see listed under that first point. Okay. Și vedem acolo câteva lucruri care au avut loc în timpul nașterii vieții Domnului Iisus Hristos care sunt menționate. Okay, now the important point is that not all of the Gospels point out the same things. They have different audiences and they're Lucrul important este că nu toate evangheliile duc în aceeași direcție, pentru că fiecare evanghelie are o audiență diferită. Okay, for example, De exemplu, only 2 of them have the genealogy of Jesus. numai 2 dintre evanghelii conțin genealogia Domnului Iisus. But they also use different genealogies. Dar de asemenea sunt 2 genealogii total diferite una de cealaltă. Because Matthew goes back through Joseph, but Luke goes back through Mary. Okay? Pentru că Matei folosește genealogia lui Iosif, tata Domnului Iisus Hristos, pe când Luca folosește genealogia lui Mariei, mama Domnului Iisus Hristos. Okay, so then our next section after that is really Acts and following. Iar apoi următoarea secțiune este Faptele Apostolilor și următoarele. So Acts picks up right after Jesus ascends into heaven. Cartea Faptele Apostolilor preia exact momentul de la ascensiunea Domnului Iisus. And then it really carries forward for about 37 years, and that's really all we know mostly about the Și church. conține următorii 37 de ani. Cam asta cunoaștem despre biserica primară. But it's really a story about the apostles and the growth of the church during that time. Dar este mai degrabă o poveste a apostolilor și a bisericii din vremea aceea. But here's the biggest thing about this, and if I were going to write something in here, this is what I would write. Și lucrul interesant care este cu privire la acest lucru, la biserica primară, și dacă ar fi să scriu ceva aici, asta aș scrie, următoarele lucruri. I would write the mystery of the Gentiles, right? Misterul neamurilor, asta aș scrie aici, la biserică. So why do I say you should write the mystery of the Gentiles here? De ce vă încurajez să scrieți misterul neamurilor? Any thoughts? Vreun gând? Good. Well, so that's a great way to say it, but let me rephrase it just a little bit. Okay. El se uită la partea pozitivă a lucrurilor. It's not that they shouldn't be allowed, because we do have Gentiles in the Old Testament who became part of God's people, right? Nu este doar faptul că ar trebui să fie Gentiles in the Old Testament. Nu, a zis allowed, să fie cum? Permis. Pentru că și în Vechiul Testament avem neamuri care li s-a permis să devină oameni al lui Dumnezeu. Okay, can anybody think of, is there somebody in the Old Testament who wasn't a Jew who then became a Jew? That wasn't born a Jew? Abraham. Okay, my apologies. After Abraham.
Sorry, great question. Great question. After Ok, știe cineva în afară Yeah, de Avram în Vechiul Testament, cineva care n-a fost evreu, dar a devenit evreu? I give you a hint. It was a woman. No. And her name rhymes with Ahab. Thank you. Rahab. All right? Rahav. Yeah. So she wasn't a Jew, but she became a Jew. N-a fost evreică, dar a devenit evreică. And what did she do for the Gentile nation? Și ce a făcut ea pentru neamuri? Yeah, she hid some spies. She A hid some spies. ascuns spionii, da? A ajutat la... Okay, so we do have examples of Gentiles becoming Jews. Yeah. Deci So, avem exemple de neamuri care au devenit evrei, da? so it's not as though it didn't happen before, but Nu este ca și când nu s-a mai întâmplat înainte, dar really when I say the mystery of the Gentile, here's what I mean. când spun misterul neamurilor, uitați ce vreau să scot în evidență. Most of the book of Acts is about what do we do with all these Gentiles who have no knowledge of what it means to be a Jew first and then become a Christian? All right? Ideea care se promulga atunci era ce facem cu toți acești neamuri, aceste neamuri care vreau să devină evrei și după aceea creștini. Okay, so Peter and Paul are going to have debates about what do we, which y'all brought out, do we make them become circumcised? We make the guys become circumcised. De exemplu, vă aduceți aminte, Petru și Pavel au o discuție destul de încinsă la un moment dat în care zic, băi, toți aceste neamuri care devin creștini, îi facem evrei întâi, adică îi circumcizăm, ați zis voi mai devreme. And then there's going to be debates about like, wait, what about food that's sacrificed to idols? Can we still do that? După aceea vorbesc despre mâncarea jertfită idolilor, încă putem face lucrul acesta. And then there's going to be debates about like, can we now eat yummy, delicious bacon? Iar după aceea, discuția cea mai mare din Corinteni, putem să mâncăm șuncă prăjită? So this idea is that, okay, God was the God of the Hebrew, and now He's provided salvation to the whole world. What do we do about that? Ideea centrală care era atunci era, Dumnezeu este Dumnezeul evreilor, dar acum a provizionat mântuire pentru întreaga lume. Ce facem acum cu privire la asta? So that's a lot of what's going on in the early churches. What do we do about all these people who didn't know God previously? Okay? Asta era discuția primară în biserica primară. Ce facem cu oamenii aceștia care nu-L cunoșteau pe Dumnezeu înainte? Okay. And then there's also a question about, wait, what do we do with all these Old Testament laws that we had? După aceea apare întrebarea, ce facem cu toate legile acestea din Vechiul Testament pe care le avem? Okay. And then the final question really is, what does our church look like going forward? Iar apoi întrebarea finală este, cum ar trebui să arate biserica noastră de acum înainte? Right. So this problem is really, that's what's being answered by the New Testament is everybody in the Old Testament thought that Jesus was going to be the God of the Hebrews, and now it looks like Jesus has provided salvation to everyone, and the Hebrews rejected that. How do we go forward from here? Okay. Întrebarea din Noul Testament, din biserica primară, era, ok, credeam că Iisus Hristos este doar pentru evrei, acum este pentru întreaga lume, dar stai un pic, că evreii l-au respins. Ce facem noi acum? Okay, so that's, number one is the mystery of the Gentile. Number two is, what about the law and all that stuff? Deci numărul 1 este misterul neamurilor, iar al doilea este ce facem cu legea. Okay, and then number 3 is, why is everybody dying? Numărul 3 este de ce mor cu toții? De ce murim cu toții sau de ce toată lumea moare? There's a lot of instruction in the New Testament about, people who are being martyred and why are they being killed and why are our numbers getting smaller and not bigger? Sunt multe întrebări de ce oamenii noștri sunt martirizați, de ce numerele noastre scad și așa mai departe. Yeah, so you're going to see quite a few answers for that also. Și vom vedea câteva răspunsuri de asemenea. So 1 Peter, help me out. Why are you surprised at the fiery ordeal that's going on as though something strange were happening to you? Right? În 1 Petru vorbește de ce ești surprins de lucrurile care au loc
ca și când ceva ți s-ar întâmpla ție. Yeah, what's that? 1 Peter 4:12. Why are you surprised at the fiery ordeal as though something strange were happening to you? Me. 1 Petru 4:12. Okay. All right. The latter church is really John does a little bit with the latter church, but then also 1st, 2nd, 3rd John, and then Revelation. He writes about these. Okay. Biserica de mai târziu, Ioan scrie în 1, 2 și 3, iar apoi în Apocalipsa de asemenea. And he closes the New Testament in about 100 AD. Și încheie Noul Testament aproximativ în anul 100 după Hristos. But we'll talk about that when we talk about Revelation on Wednesday. Is that right? Wednesday? Dar vom vorbi Okay. despre asta când vom parcurge Apocalipsa tocmai miercuri, probabil miercuri. Okay. So, the other big difference between, we're on top of 17 now. Okay. Suntem la pagina 17 deasupra, da? Sus. The other big difference between what's happening before and what's happening now is the old covenant and the new covenant. Okay. O altă diferență dintre ce a fost înainte și ce este acum este vechiul legământ și noul legământ. Okay. So the new covenant is not a new idea. It actually exists in the Old Testament. Noul legământ, de fapt, nu este o idee nouă, exista și în Vechiul Testament. Oops. Oh, thank you. All right. So for the Old Covenant, turn over to Genesis 15 and let's talk about this. Pentru Vechiul Testament, întoarceți cu mine la Geneza 15 să continuăm să discutăm despre asta. Ne-a fost dor de tine, Sami. Tot nebunatic ai rămas. Okay. We're going to start in verse 9, but I'm going to kind of tell you the story and then I'm going to ask you a question, okay? Vom începe în versetul 9, dar vom continua și vă voi pune o întrebare. Okay, so God's going to make a covenant with Abram before he becomes Abraham, right? Dumnezeu face un legământ cu Avram înainte să facă un legământ cu Avraam, să-i schimbe numele. And here's how they're going to do it. They're going to take, if you see in verse 9, Și dacă vă uitați la versetul 9, a 3-year-old heifer, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, 2 turtle doves, and a pigeon, okay? ok, să-l citească cineva, că mi-am uitat Yeah. Biblia română acasă. And here's what they do. They take each of those animals. Oh, Let I'm him- sorry, let sorry. him read Yeah, it. yeah, go please. O capră de 3 ani, un berbet de 3 ani, o turturea și un pui de porumbel. Okay, so they keep each of those animals and they literally split them in two, like right down the middle. Okay? Deci au luat câte unul dintre acele animale și în mod literar le-au tăiat fix pe jumate. Okay, and then they separate the two halves, După aceea le-au separat, jumate de o parte, jumate de o parte. and so they almost make like an aisle that they would walk down. Okay, Era ca, pe vremea aceea, era ca un drum pe care ei trebuiau să meargă. okay. So, and here's how the reason they did this. Let's suppose Christy and I are making a covenant together. Okay, Uitați de ce făceau asta. Să presupunem că eu și cu fratele Cristi facem un legământ. and here's the covenant we make. Christy and I say we're both going to give $100 to Julian at the end of today. Okay. Legământul pe care îl facem, fiecare dintre noi vom da câte $100 la sfârșitul zilei lui Iulian. Okay, and then what we would do is say, to show each other how serious we are about this, we're going to take Iar this apoi animal. spunem, ca să arătăm unuia celuilalt cât de serioși suntem cu privire la asta, luăm animalele, tăiem pe jumate. Yeah, and then what we would do is we would hold hands and we would walk between the animals that we just sacrificed. Okay, or cut. După aceea ne ținem de mână și mergem pe aleea aceasta care am creat-o cu animalele tăiate pe jumate de o parte și de alta. And then we would say, so be it that it should happen to us if we don't keep this covenant and give Julian $100 at the end of the day. Și ideea centrală era așa să ni se întâmple și nouă, cum s-a întâmplat la animalele acestea, dacă nu ne ținem legământul făcut unul față de celălalt. Okay, so
if we don't get to do it at the end of the day, I get to cut Christy in half, right? Așa că dacă nu se ține de cuvânt, am posibilitatea să-l tai pe jumate. Okay, it's more symbolic than anything, but E mai mult simbolic decât orice alt lucru. Dar, okay. So this is what's going to happen. God and Abram are going to make a covenant together. dar uitați ce urmează să se întâmple. Avram cu Dumnezeu împreună urmează să facă un legământ. And it's all about land. Și este tot legământul are de a face doar cu teren sau pământ, cum se spune, da? Ok. Ținuturi. It's all about land. All Deci about land. legământul acesta este doar cu privire la teren. Okay. And that's in verse 13 all the way down through 16. De la 13 la 16, versetele de acolo. Okay. So, but here's what I want you to notice about this. This is really, really cool. Dar uitați ce vreau să observați, e foarte interesant. Look at verse 17. Uitați-vă la versetul 17. Okay, and I want you to answer at your tables. Read verse 17 and verse 17 all the way down through 21. And I want you to answer this question. Deci vreau la mesele voastre să citiți de la 17 la 21 și să răspundeți la următoarea întrebare. How come God and Abram didn't walk between the dead animals? Cum de Dumnezeu și Avram n-au umblat printre animalele sacrificate? Okay, so read those verses and answer that question. Go. Citiți acele versete, răspundeți la întrebare. Start. 17-21, da.
Masa din spate, Cioco. Te rog, e minunat. Oricum îți stă bine. Aici scrie că fumul și focul a trecut prin mijlocul jertfelor. In verses it says that the fire and the smoke went through the middle of the sacrifices. Pentru că Dumnezeu singur a făcut jurământul ăsta și nu avea nevoie ca și Avram să facă, pentru că Dumnezeu a zis, eu mă voi ține de mine și eu îl voi întâlni. And God Himself went and did the sacrifice because, and He didn't need it Abraham because He said, "I will myself keep it and fulfill it." Good. Yes. Okay. All right. So that's the answer, right? I don't think yours is on. Yeah. God didn't let Abram walk between them because God was making a covenant with Himself that He let Abram participate in. Right? De fapt, legământul l-a făcut Dumnezeu, dar l-a lăsat pe Avram să participe, să vadă legământul pe care l-a făcut Dumnezeu. What's Abram doing during this time while God's doing this? Ce face Avram în timpul acesta, în timp ce Dumnezeu împlinește legământul? Look at verse 12. He's a witness. He's asleep, Doarme. right? Verse 12, he's asleep. Ce știe omul să facă cel mai bine? Doarme. Okay, so God is making a covenant with Himself, Dumnezeu face un legământ cu El însuși. and if God makes a covenant with Himself, is it possible that it will fail? Și dacă Dumnezeu face un legământ cu El însuși, este posibil ca acel legământ să pice, să cadă, să nu se împlinească? No, No. not a chance. Okay, Nicio șansă. so a new covenant comes about, but that's told about first in Jeremiah 31. So turn there. Un nou legământ e pe cale să se întâmple, dar nu se întâmplă decât până în Ieremia 31. Așa că întoarceți la Ieremia 31, versetul Sebi, tot 31. Simplu. Jeremiah 31. Who wrote Lamentations? Ieremia care a scris și plângerile lui Ieremia. We joke about because when you don't have enough time in BTCP to do the whole Old Testament, you just say, Lamentations was written by Jeremiah, let's keep going. So, yeah. And it's really sad. Yeah. Când nu avem timp să parcurgem plângerile lui Ieremia, spunem doar, au fost scrise de Ieremia și e foarte trist. Hai mai departe. All right, verse 31. 31 cu 31, ce spun? Behold, the days are coming Iată, vin zilele, when I will make a what? când voi face un ce? New covenant. A new covenant. Un legământ nou. Voi face un legământ nou. Okay. Not like the one, verse 32, not like the one I made with their fathers in the day when I took them out of Egypt. Uitați-vă la versetul 32. Nu ca legământul pe care l-am încheiat cu părinții lor în ziua când i-am apucat de mână și am scos din țara Egiptului. And then verse 33, I will put my law within them and on their heart I will write it. Uitați-vă versetul 33. Voi pune legea mea înăuntru lor, o voi scrie în inima lor. Up until now, where had the law been? Până acum, unde era legea? Pe tablă. On the tables. On the tables. On the tables? That's how we call the Oh, the Ten Commandments on the tablets, right? Yes, the tablets. That's right. They're on stone. Da, right? erau pe piatră. Okay, so do you get the significance here? What God is Vedeți saying? semnificația, diferența de aici, ce spune Dumnezeu? He said the old covenant had to do with land, but also had to do with the law. Vechiul Testament avea de face cu tărâmul, pământul și cu legea. And that was written on a piece of stone by me. Și lucrul acesta a fost scris pe o piatră de mine. But with the new one, where's it going to be written? Dar cu noul legământ, unde va fi scris? On your heart, Pe right? inima ta. Okay. All right. So that's the difference between the two covenants. Asta este diferența între cele două legăminte. Written on stone, Scris pe piatră, written on your heart. scris Okay. în inima ta. Okay. So if we're also looking at the difference between the Old Testament and the New Testament,
That's a good way to think about it too. Dacă ne uităm la diferența dintre Vechiul Testament și Noul Testament, și asta este o mare diferență. There's a testament written on stone and there's a testament written on our heart. Există un testament scris pe piatră și altul pe inima ta. Or how about one more? Let's do one more. Încă una, să mai facem una. Hebrews 1. Evrei 1. In the old days, God spoke to you how? În Vechiul Testament Dumnezeu ți-a vorbit cum? The prophets and the law. Profeții și legea, da? And then the new days, how does God speak to us? Iar în zilele noastre, cum ne vorbește Dumnezeu acum? Through His Son. Yeah. Hocus Through His Son. pocus. Okay. All right. Hocus pocus. Okay. That was for Sami. Okay. All right. So now He speaks to us through His Son. All Acum right? ne vorbește prin Fiul Său. And let me double down on that. All right. Și să pun accentul pe asta. When you become a believer, Când devii credincios, un creștin, 1/3 of the Trinity comes and dwells inside you. The o Holy Spirit. treime din Trinitate vine și locuiește în tine, Ok. înăuntrul tău. Did the Old Testament saints have this? No. Sfinții din Vechiul Testament au asta? Nu. Now, they might be empowered by the Holy Spirit to do some supernatural thing, Poate like sunt Samson. împuterniciți de Duhul Sfânt să facă anumite lucruri, așa cum a fost Samson, Okay, but now we have the Holy Spirit in our hearts dar acum avem Duhul Sfânt în inimile noastre, witnessing to us all the time. care ne mărturisește, ne vorbește, că asta e ideea care încearcă să tot timpul. Okay, so again, a little bit of a difference between the Old Covenant and the New Covenant, right? Asta este diferența între Vechiul Legământ și Noul Legământ. Okay, on page 17, all of these verses here really, really good. Pagina 17, versetele acestea foarte, foarte bune. And if you do want to do a study about the New Covenant, Hebrews is your book. Dacă vrei să faci un studiu pe Noul Legământ, Cartea Evrei trebuie să fie cartea principală pe care te concentrezi. Especially 7, 8, 9 of Mai Hebrews. ales capitolele 7, 8 și 9. And more specifically, Hebrews 8 actually talks to you about how to interpret Jeremiah 31. De fapt, Evrei 8, Evrei 8 te învață cum să interpretezi Ieremia, capitolul 31. Okay, but Hebrews, a little bit of warning, Hebrew it's a hard book to understand. It's really Dar, difficult. din nou, Evrei este o carte greu de înțeles. Okay, in our class at church, we've been studying Hebrews for 5 months now. De exemplu, în clasa noastră duminicală de la biserică, de 6 luni studiem Cartea Evrei. 6 months, and we're just now to chapter 8. Și de-abia am ajuns la capitolul 8. Okay, but that's my fault because I'm the one teaching it. We're Dar going asta too este vina mea, că eu sunt cel care o predau. slow. Okay, flip to 18. Pagina 18, vă rog. Here's more things saying exactly what I was talking about previously. Old Covenant, New Covenant. Mai multe lucruri despre care am vorbit mai devreme, Vechiul Testament și Nou, tot zic Testament, dar e legământ, mă scuzați. Laws external versus laws internal, right? Lege exterioară versus lege interioară. Okay. But the thing I want to point out to you, although these are all good, look at the bottom there, those 5 points. Dar, chiar dacă lucrurile acestea sunt foarte bine, uitați-vă cu mine la punctele de jos. Asta vreau să scot în evidență. The number one I want you to change on this. Numărul 1 pe care vreau să o schimbați, de fapt. He says, between parties of unequal bargaining power, and I want you to say, Kyle mildly disagrees with this one. Între părți cu putere de negociere inegală, și aici vreau să scrieți, Kyle nu este de acord. Okay, and here's why. Și uitați de ce. Because in both the Old Testament and the New Testament, Pentru că atât în Vechiul Testament cât și în Noul Testament, God only makes a covenant with himself. Dumnezeu face legământ cu El însuși, doar cu El însuși. We just get to participate in it. Noi doar Okay. participăm la acele legăminte. You saw that with Abram, right? Am văzut lucrul acela cu Avram, corect? Who walked down the middle? It Cine wasn't a Abram. mers pe mijlocul sacrificiului, în mijlocul lui? Okay. And hello. So, okay, so in the Old Testament, like I said, God is the one that makes the covenant. In the New Testament also, God is the one who's making a covenant. It's between him and Jesus. We get to participate in it. Legământul este între El și Isus. Noi doar participăm, da, în Noul Testament. Yes.
in essence, Jesus is saying, okay, there's no way we can satisfy God's wrath, but I can, so I'll make a covenant with you for your people. În esență, Iisus spune, ok, nu putem mulțumi, oamenii nu pot mulțumi mânia lui Dumnezeu, dar eu pot, așa că voi face eu un legământ cu tine pentru oamenii tăi. Okay, turn to, and basically all of page 18 and 19 is really discussing those things, okay? Paginile 18 și 19, lucrurile acestea le parcurge. Okay, now, on the top of page 20, Deasupra, la pagina 20. so he's talking here about the theology of the New Testament, and I want you to underline one sentence here. I think it's the most important sentence. Vreau să subliniați cu mari cariocele care le-ați primit de la sora Iulia, Emma, o propoziție care cred eu că e cea mai importantă. Oh, you can use your new highlighters. Yes. Vă puteți folosi, yeah. cum se numesc astea? Okay. Marcare, carioci, deci niște traducători extraordinari sunteți toți. Okay. I love that y'all are debating the name of the highlighter. Okay. Exactly. All right, let me make this comment and then we'll pause. Okay. And the second paragraph, the second sentence. În al doilea paragraf, a doua propoziție, Thus, the theology of the New Testament is the same as the Old, simply more complete. Okay? astfel, teologia Noului Testament este la fel cu cea a Vechiului Testament, însă mai completă. Yes. I like that. I'm assuming you said the same thing. Yes, sir. Okay. I like this time I definition. Yeah, I like this definition. It's a good definition. I want to keep with that. Îmi place definiția aceasta și vreau să rămânem cu ea. The New Testament is the completion of the Old Testament. Pentru că Noul Testament este completarea Vechiului Testament. And we're really going to talk about this when we get into Romans. Și vom discuta mai mult când n-am auzit ce a zis. Okay, ready, break. La Rom, ok. Let's take a break. Pauză! 10 minutes.